Continuăm emisiunea. Vă mulțumim, doamnelor și domnilor, că sunteți cu noi și în această dimineață. Avem informații foarte interesante din mai multe domenii. În partea aceasta a doua a emisiunii discutăm cu invitata care se află aici între noi, asortată cu tot ce se întâmplă aici și cu florile pe care ni le-a adus. Mulțumim foarte mult! Cătălina Micliuc este vicepreședinte al Fundației Umanitare Asist. Bună dimineața și bun venit! Bună dimineața, bine v-am găsit! Sper că aveți o zi minunată și telespectatorii încep cu drag alături de noi. Dacă nu avem, facem noi cumva, trecem peste toate alea care mai apar așa nedorite, nechemate. Dragă Nicu, sunt sigură că o să-ți facă și ție plăcere să asculți, să ne facem prieteni pe internet mai întâi, pe o rețea de socializare, ca să-i transmit invitația la lansarea de carte despre care am vorbit și cu care m-am lăudat. Să rămâi. Să o cunoști pe Cătălina și să cunoști activitatea fundației pe care o reprezintă. Bun, despre Fundația Asist, dacă ești sucevean, n-ai cum să nu fi auzit, măcar așa în trecere, sunt foarte multe lucruri pe care această fundație le face de de multă vreme, astfel încât o lăsăm, cred că, pe tânăra pe doamnă, Cătălina să ne povestească, să povestească sunt despre mult mai lucrurile multe pe care decât mi-am imaginat. Le urmăresc activitatea de ceva timp, ne mai întâlnisem noi pe la acțiuni cu Salvați Copii, ați fost parteneri, ați dăruit biciclete, dar nu e doar atât, e mult mai mult, poate și-aduc oamenii aminte de voi de la Sinfonii de Toamnă, de pildă, un eveniment cât se poate de vizibil cu mii de spectatori care se implică și donând pentru cauzele pe care le propuneți. Așadar, Cătălina, Fundația Umanitară Asist, când și cum a apărut și să o luăm așa rând pe rând, care sunt principalii piloni pe care vă axați activitatea. Educația am reținut că e fără doar și poate acolo în capul unei liste lungi. De altfel, te ascultăm. Da, Fundația a apărut în februarie 2022. Este formată din angajații companiei Asist Software din Suceava, care este o companie de IT și care de mulți ani realiza acțiuni caritabile pentru comunitatea locală și văzând interesul colegilor noștri de a se implica cât mai mult în viața comunității și de a aduce un impact pozitiv, atunci s-a luat decizia de a fonda această nouă entitate, această fundație umanitară, prin care noi să ne creștem impactul asupra sucevenilor, asupra educației, bineînțeles, și altor zone pe care noi le-am considerat de interes. Bineînțeles că începutul a coincis cu războiul din Ucraina și atunci forțele noastre s-au concentrat foarte mult pe acțiuni rapide care să vină în sprijinul refugiaților, însă ulterior ne-am creionat și mai bine ariile de interes și zonele pe care vrem să avem impact, ajungând acum să avem 4 piloni principali, printre care se numără educația în primul rând, apoi zona culturală, zona de sănătate și partea de ajutor umanitar. Bineînțeles că ne axăm mai mult pe zona de educație, după cum spuneai și tu, și lucru care se reflectă foarte mult în toate acțiunile noastre. Și voi cumva v-ați deschis și mai mult către comunitate, v-ați bazat foarte mult pe implicarea comunității în ceea ce faceți voi, crescând în așa fel și resursele pe care le puteți aloca. Unde sunt mai mulți bani, evident, puteți face mai multe lucruri și o să trecem în revistă câteva dintre ele. Cum spuneam, sunt foarte, foarte multe. Ei sunt foarte bine organizați, își fac rapoarte de activitate, tot ce se face se consemnează, nimic nu rămâne la întâmplare. Este foarte importantă transparența în comunicarea noastră cu donatorii, cu membrii comunității, pentru a crește credibilitatea și a avea cât mai mult sprijin din partea celor din jur. Susținătorii să fie conștienți și siguri că eforturile lor, banii donați de ei ajung acolo unde chiar este mare, mare nevoie. O să te rog, Cătălina, să încercăm să trecem în revistă ce ați reușit să faceți în cei 2 ani și jumătate de activitate. Câteva, te rog, exemple de campanii în care v-ați implicat. Voi începe cu zona de educație. Acolo noi ne-am concentrat mult pe dotarea școlilor din județ. Am început cu dotarea școlii din Ipotești, cu un laborator de robotică.
Copiii de acolo au primit tablete, laptopuri, o tablă inteligentă și kituri de robotică, urmând ca mai apoi să primim numeroase solicitări de la școlile din județ pentru a dota săli de informatică, la fel cu kituri de robotică, pentru a le oferi laptopuri, table inteligente, televizoare, proiectoare și așa mai departe, lucru care ne-a dus la dotarea a peste 6 școli și digitalizarea acestora. Totodată, pe zona aceasta de școli am avut 2 colaborări creative și inedite, aș spune eu, pentru că am fost invitați să ajutăm la pictarea pereților școlilor respective. Este vorba despre școala din Baineț și școala din Fântânele. Acolo rata abandonului școlar este mare și cei din comunitate au considerat că prin încercarea aceasta de a crea un spațiu mult mai primitor, mai creativ pentru copii, ar putea să îmbunătățească cifrele și să-i facă pe copii să vină cu drag la școală, astfel încât voluntarii noștri, alături de membrii comunității, au mers și au pictat pereții școlilor, ai sălilor de clasă, făcând un cadru mult mai primitor pentru aceștia. Totodată, o acțiune foarte importantă este Premiul de Excelență în Educație, pe care îl oferim deja de 2 ani profesorilor care se remarcă prin rezultate de excepție. Acest premiu a fost oferit în ultimii ani pe scena Sinfoniilor de toamnă, așa încât să fie bine primit de comunitate și să descopere care sunt oamenii care au un aport important în educarea tinerilor din ziua de astăzi. Și aș aminti aici câștigătorii celor 2 premii. Este vorba despre domnul profesor Costan Costică, este profesor de fizică cu peste 50 de ani de activitate și sute de olimpici internaționali și naționali. Fost inspector școlar general adjunct la un moment dat, Nicu, ți-aduce aminte, cu siguranță. Nu duc aminte, am făcut câteva emisiuni cu domnia sau un om deosebit. Merită din plin o recompensă de acest fel. Așa cum este și celălalt domnul profesor premiat. Petru Crăciun, care este tot de fizică și astronomie de această dată, o materie inedită pe care mulți dintre tineri încep să o vadă ca pe o oportunitate de a se dezvolta. De asemenea, și el a fost premiat anul trecut pentru toate realizările sale și pentru olimpiadele pe care le organizează pe plan internațional și care, bineînțeles, că ne promovează și pe noi peste hotare. Avem și rezultate cu elevii noștri de aici, locali. Am găzduit la Suceava olimpiade internaționale și naționale, rezultate cât se poate de frumoase și de concrete. Și coincidență sau nu, și domnul Crăciun e inspector școlar general la și încă un om apropiat sufletului nostru. Eu, în principal, fiind, studiile mele fiind de natură tehnică, inginerii TCM, nu cred că mai caută nimeni, un TCMist în industria, dar mecanica, să știi că anul ăsta are mulți studenți. Ingineriile au revenit. Da, pe am văzut, asta este cu tot o altă discuție. E o bucurie, cred că și pentru tine. Da, și pe mine mă bucură faptul că tinerii din ziua de astăzi se apleacă tot mai mult asupra unor discipline care până mai acum câțiva ani păreau așa de încălcire. Vai, să învăț fizică, să învăț matematică, ce nașpa, mai bine mă duc la, cum se cheamă, sunt facultăți dintre astea de... Drept. Nu, de drept, nu asistență socială. Făceau primarii facultatea ca să aibă studii superioare. Administrație publică. Administrație publică, da. Hai să facem administrația publică, da. Da, e mare diferență între un inginer informatician acum, pentru că ăștia sunt cei mai căutați, și un absolvent, chiar și cu masterat de administrație publică locală. Pe partea asta de universitate, aveți colaborări, aveți proiecte? Da, bineînțeles că avem colaborări atât cu fundația cât și cu compania unde oferim internship-uri pentru studenți și ajutăm la formarea acestora și integrarea pe piața muncii. Aș vrea să vorbim și despre proiectul vostru cu EduMax. Da, EduMax este partenerul nostru strategic. O altă asociație faină pe care o avem.
și cu ei, într-adevăr, reușim să sporim impactul în comunitate pentru că aduc numeroase evenimente pe plan local, aduc traineri pentru profesori, aduc activități inovative pentru tineri. În ultimii ani am colaborat în special pentru conferința de educație timpurie, care aduce la Suceava sute de profesori. Și totodată pentru festivalul care se realizează pe 1 iunie în fiecare an, unde noi mergem cu stand, interacționăm cu copiii, facem ateliere de pictură pe față. O zi, chiar 2 zile. Anul acesta au fost 2 zile. Da, pline de activități pentru copii și pentru părinții lor, pentru că copiii n-au voie să meargă neînsoțiți la activități. Și dacă tot stai acolo câteva ore bune, trebuie să ai și tu ca părinte ceva de făcut, în afară de supravegherea micuților. Va ieși foarte, foarte bine. Deci sunt atât de încântată inclusiv de acest proiect al Sucevei până la urmă. A fost un eveniment de amploare anul acesta. Chiar s-a simțit o evoluție foarte mare și un răspuns pozitiv din partea comunității. Cum ți s-a părut zona în care a fost organizat, zona de agrement de pe malul Sucevei? A fost o zonă foarte bine expusă vizibilității publicului, așa încât au putut să vină foarte mulți oameni, aerisită, pentru a nu simți aglomerația în momentul în care se adună un număr mare de copii. Pe partea de educație, ce ai mai vrea să scoți în evidență? Am susținut numeroși elevi care au performanțe foarte bune. Adrian Hânțescu pe zona de robotică. El este în echipa națională de robotică, ne reprezintă cu succes la campionatele mondiale de robotică, unde încă un prieten. Câștigă și premii. Da. Șoricel, așa i-am spus ultima dată când am întâlnit. Spuneți cum vreți, eu îl admir din alte puncte de vedere. Este un tânăr foarte inteligent și cu potențial. Colaborăm cu el de mult timp și ne bucurăm să vedem că are rezultate acolo unde își canalizează energia. Și este foarte interesant cum a reușit el să atragă, și asta cred că o poate face oricine, e un exemplu. Atât de mulți susținători. Sunteți și voi, sunt și cei de la In Business. Și în felul acesta el poate să-și canalizeze eforturile. Zona aceasta, dacă îmi permiteți, am avut o emisiune împreună cu el și cu fratele său mai mare, Alexandru. Alex, da. Da, ei sunt o echipă deja, sunt o echipă bine construită, cei 2 frați, și nu se bizuie atât pe, cum în termenul ăsta argotic, pe papagal, ci pe rezultatele concrete ale muncilor. Și când rezultatele sunt evidente, cu atât mai mult sponsorii sau oameni dispuși să-i sprijine sunt mai mulți și se lasă mai ușor convins pe fapte, nu pe vorbe. Mai avem 3 minute în care trebuie să vorbim și despre celelalte axe, să scoți, te rog, în evidență pe sănătate, pe cultură și ce mai era social. Pe sănătate, cred că am avut un impact major până acum, pentru că noi organizăm în fiecare an concert caritabil de Crăciun, unde strângem fonduri și am reușit să dotăm secția de pediatrie de la Suceava cu pulsoximetre, aparate de aerosol, mini-frigidere pentru medicamente, mini-biblioteci pentru saloanele în care se află copiii și își petrec mai multe zile acolo. Aceasta a fost o acțiune care a strâns 76.000 de lei, care s-au dus către spital prin echipamente, și totodată anul acesta am dotat ISU Suceava cu echipamente, am oferit 3 seturi de manechine CPR și brațe multivenoase, în care voluntarii și personalul paramedical pot exersa manevrele de prim ajutor, și acest lucru îl face să fie cât mai aproape de realitate, așa încât atunci când avem nevoie de ajutor din partea lor să știm că este unul acordat într-un grad cât mai profesionist. Așa. Pe cultură, cred că mi-a rămas în minte colaborarea voastră cu Teatrul Municipal Matei Vișnec de la festival. Așa este, deja am susținut a 3-a ediție a Festivalului de Teatru de la Suceava și teatrul este la fel un partener strategic pentru Fundația Umanitară Asist și ne bucurăm că împreună cu ei putem să aducem zona aceasta culturală în Suceava și să-i facem pe suceveni să meargă la teatru.
Și totodată pe zona culturală, după cum vorbeam și la început, este evenimentul Sinfonii de Toamnă, la care suntem parteneri încă de la înființare și de obicei ne asigurăm că oferim sucevenilor o experiență memorabilă acolo, fie printr-un moment artistic, fie, de exemplu, anul trecut am adus primul show de drone pe cerul Sucevei Nu la putem acest să uităm chestia eveniment. asta. Și se apropie următoarea ediție la care ne dorim să fim alături de ei, pentru că deja este o tradiție să susținem astfel de Nu evenimente. se mai poate altfel. Și pe final, ce pregătiți și cum se poate implica publicul în activitățile voastre? Vara aceasta susținem numeroase tabere pe care le organizează școlile din județ. Acolo au nevoie de diferite fonduri. Și tabăra despre care o să vorbim imediat după ce ne despărțim de tine, da? Exact. Cu Cornel Manan și cu Eudochia Pâțu, tabăra pentru copii cu performanțe din sistemul de protecție. Așa este și pentru centrul de recreere pe care ei vor să-l deschidă, unde Bine punctat. Noi vom oferi 2 table interactive și un laptop pentru a facilita Minunat. educația și activitățile de acolo. Ne putem implica în activitățile Fundației Asist? Un prim îndemn ar fi să fiți voluntari. Avem nevoie de oameni care își doresc să aducă binele în comunitatea suceveană. Sunt informații pe site-ul nostru fundația-asist.ro. Totodată ne bazăm foarte mult în acțiunile noastre pe sprijinul donatorilor. Fiecare donație este folosită pentru astfel de activități și companiile care pot redirecționa 20% din impozitul pe profit către Fundația Asist pentru a facilita o bună desfășurare a lucrurilor în comunitate. Mulțumesc foarte mult, Cătălina. Mulțumesc și eu pentru invitație. Mult succes în tot ce v-ați propus. Chiar faceți lucruri foarte, foarte faine. Este bine ca lumea să le afle și de la noi, de aici, de la prima oră. Vă urmărim, vă susținem și noi cu mare drag. Nicule, Să trag eu concluzia. Trage tu concluzia. Timpul a fost prea scurt pentru a Așa putea este. să deschidem o discuție mai amplă, dar poate că în viitor vom găsi mai mult timp. Fiindcă activitățile Fundației Asist sunt, cum am zis, deja recunoscute. Este o asociație non-profit de încredere, da? Care, să spunem așa, în care se pot investi sume mari sau mici, după putința fiecăruia, și care vor ajunge exact la acolo unde trebuie, acolo unde Fundația Asist spune că vor ajunge. mulțumesc mult! Un cadou din partea noastră, televiziunea Mulțumesc intermedia, librăria Alexandria și Alexandria Publishing House. Ne revedem cu siguranță cât se poate de curând, cu Nicu sigur vinerea viitoare. Promiți, da? Promit, gata. Mulțumesc! S-a terminat concediul prelungit. S-a terminat sejurul ăla, să înceapă altul, nu? Da. Pauză, revenim, rămâneți aici.